Ai spus vreodată, eu chiar vreau să schimb ceva, dar nu reușesc. Poate pentru că gândurile tale nu s-au schimbat? Acesta este episodul 3 din seria Ivalgar. Astăzi vorbim despre gânduri și despre cum, fără să-ți dai seama, ele sunt șoferul din umbră al vieții tale. Nu faci ce îți dorești, faci ce crezi că este posibil, ce crezi că meriți, ce crezi că e sigur. Gândurile tale îți creează emoțiile, emoțiile îți influențează acțiunile, iar acțiunile creează realitatea. Totul începe cu un gând, dar de cele mai multe ori nu e al tău. Gândurile noastre sunt moștenite, implantate, repetate. Ai crescut cu banii nu cresc în copaci, boala vine din senin, corpul e slab, ești prea sensibil, taci și înghite. Și azi ca adult te miri că nu ai încredere în tine, că nu îți asculți corpul, că te sabotezi înainte să începi, dar tu nu ești gândurile tale. Tu ești cel care poate să le observe și să le schimbe. Când am început să învăț despre noua medicină germanică, primul gând a fost: dar de ce nu ne spune nimeni asta? Și mi-am dat seama că ani întregi am crezut ceva doar pentru că așa mi s-a spus. Apoi au venit alte informații și odată cu ele alte gânduri. Și odată cu acele gânduri am făcut alte alegeri și viața mea s-a transformat. Gândurile tale sunt semințe. Dacă le lași să crească fără conștiință, devine o grădină plină de buruieni. Dar dacă începi să le alegi, devii arhitectul propriei realități. Nu tot ce gândești e adevărat, dar tot ce trăiești pornește din ce gândești. Aceasta este partea a treia din formula Ivalgar. În episodul următor mergem mai departe. Viziunea asupra lumii, adică filtrul prin care aceste gânduri apar. Dar până atunci, fă liniște în minte. Ascultă ce gânduri se repetă cel mai des în capul tău. Sunt ale tale sau ale altcuiva?